Una seară și bine ați revenit, o dragă prof, la cu probleme de matematică la algebră. Clasa? Da. Problema 8 de la pagina 98. 8 de la 98. Se dau punctele A de coordonate 1 și 3 și B de coordonate 5 și 5. Amin. Să se reprezinte punctele A și B într-un sistem de axe ortogonale. Să se reprezinte punctele A și B într-un sistem de axe ortogonale. Și B mic. Să se determine abscisa unui punct C de pe axa OX astfel încât de pe axa OX, astfel încât acest să fie congruent cu BC. XC. Așa se numește. Abscisa XC, da? Așa. Astfel încât. Așa încât. Acest să fie congruent cu BC. AC congruent cu BC. BC. Să reprezentăm punctele mai întâi, nu? Facem un sistem de axe. Adi, te rog să mă arăți. Cum GIA? Abscisa. Abscisa X. Cele două. Una, cea de pe loc întâi. Da, Miruna. De pe loc întâi se cheamă abscisă și asta se cheamă ordonată. Adică dacă aici sau dacă deci, aici. Deci punctele, orice punct M din plan, are două coordonate. X-ul, care se numește abscisă. Da? X-ul se numește abscisă. Și Y, care se numește ordonată. Y-ul lui M, ordonată. Înțeleg? X-ul ăla e pe axa și deci abscisă și ordonată. Cele două componente. Cea de pe locul 1 este abscisă, cea de pe locul 2 este ordonată. Așadar, Adi, care e abscisa lui A? Abscisa lui A. 3. 1. 1 am insistat mai devreme. Cea de pe locul 1. X-ul. A, e X-ul 1, da. Păi, abscisa X-ul. X-ul, abscisa este X-ul. Da, X-ul. Deci abscisa lui A este 1. Iar ordonata este 3. Dacă te întrebam care e abscisa lui B, că zicea 5, nu știa care nu știam, de gata. De ce? 5 ăla din față. 5 primul. Primul poziție, da. Așadar, să reprezentăm pe A. Cum procedăm? Te rog să spui cum procedăm. Ia, luăm unitate de măsură. Păi, din 1... Luăm unitate de măsură 1. Da, 1. Și delimităm pe axa care? Pe axa X-ilor și Y-ilor. Pe X-ilor, măi. Așa, da. Luăm pe 1. Pe același segment. Cu segmentul unitate, da. Delimităm mai multe unități, da? Și notăm 1, 2, 3, 4, 5, 6 și mai departe. Pe partea asta vor fi numere negative, da? Să ne obișnuim să facem asta tot timpul. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Și același lucru facem și pe axa ordonatelor. Luăm 1, 2, 3, exact. 4, partea pozitivă deasupra. Și partea negativă jos. Da. Deci 1, 2, 3, 4, 5. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. 5. Și acum? Au de coordonate? 1 și 3. 1 și 3. Deci la 1 și în paralelă, că la 3 facem același lucru, să înțeles. Într-un punct și acolo ia. A de coordonate 1 și 3. Miruna, pentru B. Pentru B mergem la 5 și apoi mergem la 5. Deci la X pe la 5 și la Y pe la 5 se înțeles în punctul acesta, B de coordonate 5, 5. Acum ne spune să găsim noi un X așa încât XC-ul, așa încât acest fi egal cu BC. Să găsim noi un punct C. Da. Să se determine abscisa unui punct C
pe A sau OX, astfel încât acest să fie egal cu BC. Da. Deci, unde să fixăm noi pe C? Pe aici, undeva. Încât de la A la C să fie egal cu B la C. Să aflăm cât e ABO. În general, că avem un segment AB. Cum găseam noi punctul la egal distanță de capete deci segmentului? Deci am o perpendiculară. Adică cine este aceea? Mediatoarea. Deci perpendicularea pe mijlocul segmentului este cea care se bucură de calitatea, că punctele mediatoare sunt la egal distanță de capete. Corect, asta trebuie să facem și aici. Unim pe A cu B. Sigur că da. Ne-am amintit ceea ce știam deja, nu? Unim pe A cu B. Găsim mijlocul. Și cum se găsesc coordonatele mijlocului segment? Păi, ăsta are și el un punct. E și el un punct aici, are un X și un Y. X-ul de aici la A este 1, X-ul de la B este 5. Diferența dintre ele de câte unități este? De 4 și împărțim la 2. Și împărțim la 2, la 3 este, da? Și mergem sus și am găsit. Iată, acesta este mijlocul. X-ul îl știu. Deci mijlocul, hai să spunem M, mijlocul, are coordonatele 3. Și hai să vedem și mijlocul și cu ordonata să o vedem. Ordonata cât va fi? 4. 4. E perfect, nu? Pentru că diferența de la 3 la 5 e de 2 unități și împărțită la 2, nu? Da. La 4, exact la 4. Încât M-ul are coordonatele 3 și 4. Asta e pentru mijloc, da? Exact. Am localizat mijlocul segmentului. Acum, ce facem? Pe să ducem mediatoare. Mediatoare, adică ducem o perpendiculară și voi știți să duceți o perpendiculară. Cu raportor, duceți perpendiculară pe pe AB. Unghiul drept acolo. Unghiul drept să fie. Până când taie, până când taie axa X-ilor. Corect. Fiind un punct pe mediatoarea segmentului, toate punctele sunt la egală distanță de capete. Și ăsta de aici, dacă luăm? Corect. Pe A egal cu pe B. Și ăsta, unul tăiat, punctul C, care are ce coordonate C-ul? Are X indice C pe care ni se cere. Și 0, sigur că da. 0 pe punct axa Y-celor, X-ul este 0. Y este 0 pe axa X-ul. Da, Vlad. Salut, salut. Te-am sunat de vreo două ori, tu m-ai sunat și tu pe mine. Acum sunt într-o lecție, vreau mai să te întreb ceva, dar te întreb după aceea. Nu te superi, nu? Mâine dimineață, că nu e urgență. Văzuse eu pe cineva pe acolo și vreau să te zic. Bine. Bine. La revedere. Salut. Deci, povestea este să-l găsim pe XC-ul ăsta. Adică, XC-ul. Da? Cum zic ei, să se denumim abcisa punctului C. Exact. Abcisa. OX. Știm ce coordonate are acesta. XC neștiută și 0. Ce să o găsim pe asta, pe acesta, pe X și A, adică să o găsim. Ce spune? Ce calitate au? Că A, C e egal cu AB. Da, astfel încât A, C să fie congruent cu AB. A, C. Cu AB, cu B, C. Am putea să facem în lungimea segmentului AC. Da. Cum? Păi știm AB. Da. Știm și pe C. Da, 5 și 0. A, C. Două puncte în plan. Dacă am două puncte, pot să aflu distanța dintre cele două puncte? Avem o formulă, am făcut-o și ieri. Cu cine este egal? Vă mai amintiți? Cu radica din... Așa. Deci, distanța dintre M1 și M2, așa, nu? Nu știu cum notați voi distanța, așa, de M1, M2. Nu, în general, ca formulă. Da. Dacă avem pe X1 și X1, da. Avem pe M1 de coordonate X1 și Y1, știi? Ieri am făcut asta. Și M2, de coordonate X2 și Y2, două puncte în plan, distanța dintre cele două, sau segmentul M1, M2, da. Egal cu radical, vă amintiți, nu? Da. Radical din X2 minus X1 la pătrat,
plus y2 minus y1 la pătrat. Și la noi, care este situația? Pentru a afla segmentul AC. AC egal cu. Știm pe A care coordonatele care sunt. 1 și 3. 1 și 3. Știm pe C care e coordonata XC și 0. Și atunci AC-ul este egal cu. Ziceți voi cu ce este egal. 1 minus XC. Radical din. Radical din 1 minus XC. 1 minus XC. La a doua. 1 minus XC totul la a doua plus plus 3 la a doua 9. 3 la a doua 9. Ăsta este AC-ul, da? Da. Hai să facem și AB-ul și BC-ul. Da. Că trebuie la final acest fie egal cu BC. BC. Zicem de dată, da? BC de desubt. Este egal cu radical din, ne uităm la B și la C. B-ul are 5, 5. Da. Adică 5 minus XC. XC. Totul la pătrat. Da. Plus. Plus 5, 25. 5 minus 0, 25, da? Și atunci, AC egal cu AC egal cu BC este echivalent. Cum aș spune că radical din, vorbește Miră, da? Radical din 1 minus X. Ridicăm la pătrat? La deocamdată scrim așa, XC totul la pătrat plus 9. Radical din 5 minus XC. 5 minus XC. La 2 plus 25. Plus 25. 2 minus de la prima. Adică la pătrat ambii membrii, dispar radicalul, nu? Da. Deci, echivalent, cum a spune că, ridicăm și binomul la pătrat. 1 minus 2XC. Nu așa, de două ori prima parte multiplicat cu a doua. Da. Plus XC. De ce zici numai XC? Că nu de două ori. Da. Da? Plus partea a doua la pătrat. Plus XC la pătrat. Plus 9 este egal cu adi. Plus 9 este egal cu 5, 25. Da. Minus 10XC. Da. Și plus XC la pătrat. Și plus 25. Echivalent cu? Echivalent cu? Observăm că XC pătrat de o parte și de alta egalității se reduc. Da, XC pătrat. Nu da. E simplu XC, XC pătrat. XC pătrat, da. Este egal de alta. Ducem XC în partea... Minus 10 ăsta ducem în stânga. În stânga, pardon. Da, și face... 8. 8XC. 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 1 și cu 9 fac 10. O să ducem în partea cealaltă. Egal cu... Egal cu 25 plus 25 minus 10, adică... 50 plus 10, 40. 40, da? Un XC este egal cu... 5. 5. Adică... Punctul C... Ce e ăsta? E de coordonate 5 și 0. Deci autorul a dorit să găsim abscisa punctului C. De XC acela. Mai vedem o dată, ca să înțelegem bine problema. Deci a fost aici C. S-au dat două puncte în plan. Reprezentațiile. Adică știm să reprezentăm punctul în plan. A vrut să spună. Da, știm. Știu. După care, găsiți abscisa punctului ce? Pe axa OX. Ne ajută. Da. Nici nu putea să fie e drăguț. Abscisa pe altă axă decât pe axa X. Da? Dacă spunea găsiți ordonata, căutam să prelungim până între intersecta axa Y și căutam de acolo ordonata. Adică punctul acela să spunem de coordonate cât ar fost 0 și YC. Corect. Da, dacă ați scris-o. Abscisa e prima. Primul, da. Când zicem de punctul A de... De coordonate. Coordonate. Când zicem de coordonate, aia e 1, ăla e abscisa, și 3, ăla e ordonata. Deci pe primul loc e abscisa, adică este cea de pe axa X-ilor, și cea de pe locul 2 este ordonata, ordonata adică de pe axa Y-ilor.
Asta trebuie să știți foarte bine. Și după care, nu, de a da condiția asta, că AC egal cu BC. De care ne folosim, nu-ți segmentele acestea sunt congruente, a spus, da? Da. Adică distanțele sunt egale. Și îndată am gândit așa, păi, ce puncte sunt acelea care sunt la egale distanță? Pe unde se găsesc acestea? Pe mediatoarea segmentului. Și atunci am dus, am aflat mijlocul. Iată, cu ocazia asta am și văzut cum se află mijlocul lui, care sunt coordonatele mijlocului. Se adună X-ul lui A cu X-ul lui B și se împarte la 2. Uitați aici. Cât este a lui A? 1. Și a lui B cât este? 5. 5 minus 1, 4. 4 împărțit la 2, 2. Ori așa, ori să zic 5 cu 1, 5 și cu 1 fac 6, împărțit la 2, dă 3, deodată. Ne dă semisuma. Aha. Deci, dacă avem așa, hai să notați-vă și asta. Deci dacă aveți M1 de coordonate X1, Y1 și M2 de coordonate X2 și Y2, iar M mijlocul, mijlocul M1, M2, în mijlocul segmentului acesta, atunci M, mijlocul, va avea coordonatele X1 plus X2 pe 2 și respectiv Y1 plus Y2 pe 2. Semisuma coordonatelor. Iată cât e limpede. 1 și cu 5, 6 împărțit la 2, 3. Și din coace 3 și cu 5, 8, împărțit la 2, 4. Corect. Da? Așa se găsesc coordonatele mijlocului unui segment. Da? Coordonatele mijlocului unui segment. Sunt. Deci X-ul mijlocului, X indice M, mai notați încă o dată, egal cu X1 plus X2 pe 2, iar Y-ul mijlocului segmentului înseamnă Y1 plus Y2 pe 2. Supra 2. Acestea sunt rade. Clar. Și acum, ce am făcut? Am dus o perpendiculară pe mijloc. Și ce calitate au punctele? Deci sunt egal distanța. Aflarea distanței între două puncte din plan. Radical din X2 minus X1 la pătrat, plus Y2 minus Y1 la pătrat. Și am lucrat de acum algebric. Am intrat într-un calcul algebric. Radicale au dispărut, adică am membru la pătrat, am binomul și calculul algebric. Și totul este la îndemânare. Problema 9, de la pagina 98. Se dau punctele A de coordonate 2 și 3. A de coordonate 2 și 3. Și B de coordonate 6 și 7. 6 și 7. Amic. Să se reprezinte punctele A și B într-un sistem de axe ortogonale. Da. Să reprezentăm. Să șterg hârtia Adi. Du-te și tu la loc. La loc și scrie. Scrie că șterg cu hârtie și sus. Mai. Deci, A, de ce dau punctele așa? A și B. Da. A de 2 și 3. Să se reprezintă punctele A și B într-un sistem de axe ortogonal. A, punctul amic. B, se află lungimea amic. Să se reprezinte A, B. B, se află lungimea segmentului AB. Lungimea segmentului deci AB. Deci AB egal cu cine? Ce mic? Să se afle coordonatele mijlocului segmentului AB. Așa. X, deci M, hai să scrim așa, M aparține lui AB. Dar nu oricum, așa încât AM egal cu MB, da? Am spus că M e mijloc. Da. Și ce se cere aici? X indice M egal cu cine? Și Y indice M egal cu cine? Egal cu cine? Și la B mic, să se afle măsura unghiului dintre dreapta AB și axa ordonatelor.
măsura unghiului dintre dreapta AB și axa ordonatelor. Deci AB, unghiul format de AB și axa ordonatelor. Adică e axa Y-cilor, da? Acolo asta este X egal cu 0. Axa Y-Y', hai să punem noi pentru început. Y-Y'. Asta e axa. Așa se notează. Y-Y', axa ordonatelor. Să facem figura. Desigur că da. Se reprezintă. Luăm sistemul. Adică ce figură să facem? Luăm sistemul de coordonate. De axe ortogonale. Cele două drepturi perpendiculare. O, X, Y. A, 2 și 3. Luăm două unități. Luăm unitatea tot timpul, voi aveți pătrățelul și cu lucrați foarte corect. Deci 2 și 3. 1, 2 și 3. Deci în paralele, la 2 și la 3. Se întâlnesc aici în punctul acesta. Am reprezentat pe A de 2 și 3. B de 6 și 7. B de 6 și 7. Nu prea am loc să fac. Asta mă uit și eu. Cred că am să șterg sistemul meu. Voi aveți spațiu, că doresc. Da, da, am avut noroc. Nu m-am uitat pe o grijă cu atenție. Noi luăm mai mic. Ori ducem axa mai X-ul mai jos. Și avem grijă luăm și unitate de măsură un pic mai mică, da? Tot așa o dreapta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E suficient. La 7. Și la aici mă duc până la 6. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, să zicem. 1, 2, toate sunt pozitive, da? Da, vedeți? A de 2 și 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Și mai întâi de 2 și 3, X-ul e 2 și Y-ul e 3. Și găsim punctul A de 2 și 3. Pe urmă, B de 6 și 7. X-ul e 6. Y-ul este 7. Și B de coordonate 6 și 7. Punctul A rezolvat. Să găsim distanța AB. Corect. AB egal cu radical din... Da. AB egal cu radical din 2 minus 6 la pătrat. 2 minus 6 tot la pătrat. Plus 3 minus 7 tot la pătrat. Și egal cu? Patru, hai, lucrați-vă, spuneți-mi. 4. La pătrat 16, nu? 16 plus 16. Plus 16. Și da, 4 radical din 2. 16, nu? 16, da. 4 radical din 2. 32, da? Sí. 16 ori 2. Am găsit pe AB. Mai departe. Ce? Coordonatele mijlocului lui AB. După ce am discutat. Da. Adică ducem... X indice... Nu. Nu, adică... Nu, aia da. X indice a. M. A, X indice M egal cu X... X... X, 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 X A plus X B. De data asta să zicem așa. X-ului A plus X-ului B. Pe 2. Și X, Y... Egal mai departe, da. Egal. X... Ca să fie și mai limpede, X-ul lui 2 plus 2 plus 6. 2 plus 6. Poți să scrii, na, 8 pe 2 și egal cu 4. Iar Y-ul lui M. Păi X
Y plus Y pe 2. Care înseamnă ce? Înseamnă 3 și 7. 10 pe 2, 5. 3 plus 7 pe 2 și face 10 pe 2, 5. Deci M, coordonatele lui M sunt 4 și 5. Mai departe. Și la punctul D să se afle măsura unghiului dintre dreapta AB și axa dreapta AB. Deci ducem pe AB. Deci dreapta AB o prelungim. Dar nu trag. Trebuie să fie drag. Dacă e dreapta, e dreapta, da? Nu cred că trece prin origine. Deci nu trece prin origine. La voi nu trece. Trece prin origine? Chiar prin origine? Da. Eu cred că nu. Da, cu pătrățică, pătrățică. Dacă, eu zic că trece un pic mai sus, Miruna. Că dacă ar fi fost astea egale, mă ducea și la egal aici. Nu știu, la mine trece prin A și la mine la fel. Trece chiar prin origine? Da, uitați. Exact. Băi, nu se poate. Nu se poate că e comunitate între X și Y. Mai facem o dată figură? Da, mai faceți, să-i respectați încă o dată unități de măsură. Ia să vedem. Uite, Miruna, de ce spui că o trebuie prin origine? Că nu trebuie prin origine. Originea e acolo. Originea, originea sistemului. De asta. Nu, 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 originea sistemului de axe. Deci nu trebuie. Dar cum ce înțelegeți, măi? Prin, dacă treci prin... Nu, prin originea lui, prin originea sistemului, adică 0, 0 aici. Adică la 0 acolo, mamă, dacă trece prin 0, asta vă întreabă, domnul. Nu trece. Nu trece. Păi asta... Asta vă spuneam. Păi spuneați că trece și trece, eu zic, cum să treacă, mă, că împotriva firii. Nu trece, nu? Da, exact. Pe la zero nu trece. Păi aia e originea. Nu, originea nu. Sistemului de coordonate. Adică aici O ăsta de coordonate 0, 0. Da? O, O de coordonate 0, 0. Bun. Și întrebarea este, unghiul pe care îl face această dreaptă cu axa Y, cu axa asta. Deci ăla, unghiul ăla. Unghiul așa trebuie să facă. De cât să fie? Păi, unde scrie unul, notăm unde atins, nu? Și-l aflăm pe râbul. Deci aflăm locul unde, unde e intersectat și unde vi se pare. Chiar la 1, cred că. Da. Da. Așa îți duce? Da. Da. La 1? Da. Bun. Și de la 1 până la 7 și... La 1 până la 7 câte? 6. 6. 6. De la 1, 1 asta pe axa aici-lor. Tot o să vă... 6. 6. Deci 6 este aici. 6. 6. Da? Și atunci? Dreptunghi. E dreptunghi. Și isoșel, mama lui, că dacă e 6, 6. Ah, că e dreptunghi. Teorema lui Pitagora, îl aflăm cât de ce Pitagora mai? Dacă e dreptunghi și isoșel, eu vă zic. Noi trebuie să aflăm unghiul. A, e 4 și 5. Nu unghiul ăsta. Asta nu contează că e social, uite, contează. Da, deci problema asta aici, unghiul pe care îl face AB, 4 și 5. Cu Y, Y prim, da? Da. 4 și 5 de grade. 45 de grade, da? Super. Deci nu a fost decât dacă să... Dacă înțelegem ce înseamnă, ce li se cere, ce zice... Da, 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 da. Deci trebuie interpretat aici cu multă atenție. A fost vorba de reprezentare. Știu. Atenție, riguros reprezentat. Să afli distanța AB, știu. Știm. Distanța radical din mijlocul știu. Știm. Semisuma coordonatelor de la capete. Mm-hmm. Semisuma. Da? Și aici unghiul pe care îl face dreapta, am prelungit dreapta, până s-a întâlnit cu axa ordonatelor. Dacă ar fi cerut cu axa X-ilor, ar fi fost unghiul ăsta de aici. Ăla mai micuț. Care e tot atât de mare. Ăsta de aici, tot de 45 de grade, bănuiesc, este. Șapte. Asta este de 7, asta da. E tot de 7. Ai, da? Da, mai e de 7, corect. Deci e 6 și 1 de aici. Și ai tot 7, corect. Da? Te-o trim de tânghi isoscel și în final tot 45 de grade. Era deșteptat da. Să fie așa. Că astea două paralele, astea două paralele. Secanta aia. Apare diagonala într-un dreptunghi. Da. Chiar într-un dreptunghi.
Dacă ne ducem așa, facem pătrat din el. Nu, 6, e 7 pe 6. Nu, nu, dacă văd că chiar pe aici mi-o tăiat. Atunci e 7, 7, 7. A, corect, 7, așa, da? E chiar pătrat. Și diagonala pătrată, de ce e 45 de grade? Corect. Corect. Altceva. E mai gata la algebră? Au la geometrie, dar nu vine gata, nu vin cei de aceștia? Deci să vedem, de la, așa era vorba, că vin, da, să văd. Avem 15 minute. Ah, mai avem. Hai să avem la geometrie. Ce aveți la geometrie? O grămadă, două teste. Testul 1, 2, nu, testul 1 de la 3 l-am făcut. Deci 3, 4 și 1, 2, 3, 4. Aha, aha. Hai, repede, Aghi. Repetă, repetă, da, da, da.